Bun venit la Shadow Studios. Eu sunt Shadow și vreau decât să vă zic în următorul fel. Sunt un nou YouTuber din România, de stilă brainrot și vreau să vă ajut. Fac pe TikTok, o să mă găsiți la Shadow, o să vă arăt poate într-un alt TikTok și pe YouTube mă găsiți la Shadow. Vreau să-mi dați like-uri și subscribe-uri, vă rog, și mai multe lucruri, follow-uri și să facem live-uri. Ce vreau eu? O să fiu un YouTuber de Roblox, Fortnite și alte jocuri, doar că în principal o să ne jucăm Roblox. De exemplu, acum sunt pe stilă brainrot și putem face trade-uri. Asta nu e baza mea principală. Acum asta e că o să-mi dau rebirth, cum vedeți. Și live-urile mele, după admin abuse, facem trade-uri cu voi, abonații, giveaway-uri, așa mai departe. Nu vreau să fiu un scammer, cum sunt majoritatea de aici, doar că în același timp nu vreau să credeți că încerc să vă folosesc pentru alți brainrots. Eu mereu o să dau ceva la schimb. Dacă nu vă place, puteți să spuneți nu-mi place trade-ul, vă mai bun ceva. Poate dacă mie nu-mi place trade-ul, nu mai puneți voi ceva. Adică știți cum e. Sper că o să ne mai vedem în scurt timp. Vreau decât să vă zic că e bine să vedeți acest videoclip ca să mă știți din timp. O să-i primul videoclip pe canal, deci sper să ne mai vedem. Pa!